Salutare! Astăzi urcăm în Retezat o oră și jumătate până la Cabana Pietrele, unde o să campăm pentru următoarele 5 sau 6 zile. Vedem în funcție de vreme. Da, ne-a fost dor. Da. Chiar foarte dor de aerul ăsta și de peisaj. Aici, pe pragul ăsta, care se vede în față, e lacul. Lacul Galeș. Da, mai avem puțin și ajungem. Un sfert de oră, 10 minute, depinde cum mergem. E a treia zi în Retezat. Astăzi facem un alt traseu. Plecăm spre lacul Bucura. Da, mergem pe Valea Pietrele și să sperăm că vremea o să fie stabilă și nu cu foarte multă ploaie, pentru că arăta pe internet ceva șanse de ploaie. Nu foarte mari și nu foarte mult, așa ca și perioadă, dar na, la munte se mai pot schimba. Noi când ne-am trezit era senin perfect. Acum e foarte senin, adică sunt niște nori așa răzleți și am plecat spre Gențiana. Deci tot de la Cabana Pietrele și e o bifurcație care merge spre lacul Galeș, unde am fost în prima zi, doar că acum urcăm direct spre Gențiana. Și de la Gențiana, așa e planul, să continuăm traseul până la lacul Bucura. De acolo, în funcție de cum se arată cerul, o să vedem dacă mai continuăm până pe vreun vârf sau ne întoarcem. Deja avem 2 trasee făcute din primele 2 zile. Am făcut traseu zilnic, n-am avut nicio zi de pauză și da, dacă mai adunat așa efortul în mușchi. Da, a fost trasee destul de alert, adică nu prea am lălăit pe traseu, doar că am cules afine și smeură. Da, și asta pentru că vrem să profităm de zilele astea cât e vreme bună. Am fi luat astăzi o zi de pauză, dar ziua următoare nu se arată vremea foarte bună și atunci poate facem pauză după. Așa că hai să mergem. Să mergem, că avem ceva de urcat. Stăm. De la 1500 urcăm până pe la 2200, cam așa, în Șaua Bucurii, dacă mergem până în Șa. Și acolo vedem, ori coborâm la lac, ori poate mergem spre vârful Peleaga. Câte ore facem până la Bucura? Păi cam 3 ore jumate e traseul Cât indicat. arată pe indicator? 3 ore jumate? Nu m-am uitat acum atent, dar cam așa, 3 ore jumate. Dar asta depinde de cât mai stăm pe traseu. Și dacă ne întoarcem tot pe aici, că probabil pe aici mai avem altă variantă pe Valea Rea, dar acolo e un pic mai abruptă, cred că, coborârea și o să vedem. Și în funcție de vreme, unde stăm, să ne mai odihnim la lac sau... Timpii ăștia pe indicatoarele din Retezat sunt destul de, cum să zic, stricți, da, adică cam în timpul ăla ne-am încadrat în condițiile în care n-am făcut pauze foarte lungi. Da, și n-am mers destul de lent, da. Da, adică dacă vrei să stai să faci pauze și să fie mai multă plimbare, mai adaugi cam o oră, poate o oră jumate, depinde și de ritmul de mers. Bun, acum chiar mergem. Da, haide. Am ajuns la Cabana Gențiana. Aici există camere pentru cazare. Bine, și la Cabana Pietrele, unde am campat noi, sunt camere. Și cred că mai poți să bei ceai, cafea. Nu știu dacă dau și mâncare, parcă nu. Da, sunt camere sau dormitoare comune mai degrabă. Așa, da, camerele la prici, da. Sunt și paturi de la suspendate, adică supraetatate, dar baia tot afară. Undeva în dreapta era baia, WC-ul. Nu se poate face duș. Deci aici a fost mai mult un refugiu. Cândva acum s-a extins. E foarte fain poziționată. Da.
1700 metri aproape. Se pare că nu mai sunt priciuri. Asta ne zicea cabanierul mai devreme, că au redus capacitatea, adică nu mai sunt la fel de multe locuri cum erau în alți ani, dar sunt paturi individuale. Și am făcut un cadru cu lista de prețuri în cazul în care are nevoie cineva. Am ajuns la lacul Pietrele, în drumul dintre Gențiana și lacul Bucura. Ajungi la Tău Pietrele sau lacul Pietrele, care e un loc foarte bun de păpas. Când ești pe traseu poți să stai aici, să mănânci. Și încă nu știm ce să facem, pentru că, după cum auziți, cam tună. Și am găsit semnal și ne-am uitat la meteo și ar fi o oră cu șanse de ploaie. Acolo, undeva în spatele meu, e șaua Bucurei și după șa e lacul Bucura. Deci n-am mai avea foarte mult, doar că asta e urcarea cea mai dificilă, să zic, de pe traseul ăsta. Da, ideea e că dacă creasta ar proteja, adică n-ar lăsa norii să treacă în valea unde suntem noi, probabil că ar fi vreme bună mai departe, așa arată pe aplicația Meteo, pe care o folosim de obicei pentru vreme cât de actuală, sau cum să zic, cât mai... Cu mai mare acuratețe. Da, și în timp scurt, adică pe următoarele câteva ore, arată că ar fi șanse de ploaie 85% acum, între orele prânzului, după care după ora 2-3 nu mai plouă până pe la 6. Și șanse mici, adică cantitate mică de ploaie. Și de asta nu ne-am grăbit să coborâm încă. Dar nici nu vrem să urcăm, pentru că dacă începe să plouă acolo în șa... Da, să nu ne prinde chiar sus. Da, e și creasta și mult de coborât. Așa că mai stăm puțin aici, vedem. Dacă avem șansă să coboare norii în valea cealaltă, mergem până în șa măcar. Da, vedem. Măcar să vedem lacul. Da. Da, valea asta e foarte frumoasă, mie îmi place mult să urc pe ea, e foarte pitorească. Cel mai, nu știu, pitoresc traseu, mi se pare ăsta, dintre voi. Stănișoara, nu? Stănișoara? Da, și Stănișoara e mai... Lacul seamănă. Lacul seamănă, da, Pietrele cu Stănișoara și da, poți să zici că și Stănișoara e fain. Doar că aici te mai intersectezi cu Cabana, mai sunt poienile alea, da. Ne-am decis să urcăm până la urmă. Acolo la cu Pietrele eram ultima dată și am făcut toată poteca asta până sus unde suntem acum. Da. Și suntem aproape de șa. Mai avem vreo 5 minute. Șaua Bucurei și de acolo se vadă lacul. Sperăm că nu e înorat în încălzarea glaciară Bucura. Și vântul bate din direcția potrivită pentru noi, adică bate din direcția din care venim noi și norii se duc în direcția opusă. Deci dacă cel puțin jumătate de oră, ar trebui să fie ok. Acum o să vedem cum se vede în partea dinspre Jiul de Vest, Câmpușel acolo, cum arată cerul. Și dacă e ok, poate urcăm și pe leaga sau coborâm la lac, la Bucura, să ne decidem în șa. Suntem în șaua Bucurei, vedem lacul Bucura în față. Sunt multe corturi acolo în locul de campare și încă nu știm exact dacă să continuăm sau nu până pe Peleaga. Am vrea, dar să vedem dacă ține vremea, se aude cum tună așa în jur. Bucura e cel mai întins lac glaciar din România și tot ce vedeți în față e o căldare glaciară. Sunt multe lacuri în căldarea asta. Liana, Florica, Viorica, toate au nume de fată. Și întotdeauna când am stat aici cu cortul,
se auzeau marmote în jur și dacă ai noroc le și vezi. De auzit sigur le auzi, mai ales seara, spre seară când se cheamă la adăpost, dar nu mă lasă o albină. Dar dacă ai noroc poți să le și vezi. De obicei stau în zonele astea cu pietre foarte mari și unde e și apă. Aici, în spatele nostru, e creasta care merge spre vârf. Aici e vârful cu Stura Bucurei. Da, și așa am fi vrut să urcăm cu Stura Bucurei și după pe Leaga. Păi e cel mai simplu, că nu mai cobori la lac și pe aia să urci până la 2500. Da. Dar să vedem, mai stăm un pic aici și dacă chiar pare că e în regulă, poate mai mergem. Că în față, spre Retezătul Mic, spre Jiul de Vest, acolo plouă. Dar nu e chiar o vreme de ploaie din asta care se ține mult, dar nu vrem să riscăm, pentru că sunt chiar în creastă și mai tună, mai... E aici rece sus, chiar rece, mi-e fric la urechi. Dar e plin de oameni, pe toate vârfurile astea din jur e plin de oameni pe trasee. Și când urcam ne-am întâlnit cu o grămadă. Da, o să vedem, poate luăm aici prânzul, mâncăm aici masa de prânz. Ar fi ideal. Păi dacă nu, cu așa priveliște. dacă nu ne decidem să coborâm nici la lac, nici să urcăm pe vârf, încă probabil că asta facem, să nu pierdem timpul și după ce mâncăm ne hotărâm. Oricum, sunt fericită că am ajuns în șa și de aici ce vine e bonus. Da, dacă nu ne-am propus neapărat nici vârful, nici lacul să coborâm, da? O să vedem acum. Cam asta e situația actuală. Ultima dată când am filmat eram în Șaua Bucurei și luam noi cadre cu drona și ne bucuram de vreme. Și chiar când eram în șa, a văzut Lau că vin niște nori rapid dinspre Hațeg și am coborât repede din șa, ajunsesem jos, în vale și a început o ploaie torențială și cu gheață și ne-au dat până la chiloți, la propriu. Și am venit în camping și era tot ud. Când am ajuns în camping încă ploua. După câteva ore s-a oprit, am început să scoatem totul la uscat. Și s-a făcut noapte și nu s-a uscat în principiu cam nimic. Și asta e a doua zi. Și am stat și azi cu speranța că o să iasă dimineața soarele și o să uscăm tot ca să putem să strângem cortul. Pentru că cortul e ud, e fleașcă și mai avem și bocancii uzi. Gecile astea de ploaie s-au uscat, dar bocancii sunt uzi. Și n-am fi vrut să plecăm așa pe traseu până în Cârnic. După de acolo puteam noi să luăm un taxi sau ceva, dar până acolo n-am fi vrut să plecăm cu bocancii uzi. Și am stat și astăzi, dar au fost așa reprize în care s-a oprit ploaia, a mai ieșit puțin soarele, dar tot nu s-a uscat bine mai nimic. Cât de cât așa. Dar acum stăm în sandale cu șosete, că bocancii sunt uzi și cam toată ziua am dormit. Eu, cel puțin. Acum e ora 4, am dormit. În reprize tot am dormit. Pentru că nu puteai să ieși. Ne-am făcut mâncare în cort, chiar dacă nu e indicat să folosești primusul, dar l-am folosit așa cu grijă acolo la intrare. Ne-am făcut ceaiuri. N-a mai rămas cam nimeni în camping, mai e doar o fată. Și ziua următoare o să o luăm la vale, o să plecăm, chiar dacă se usucă, chiar dacă nu se usucă bocancii, că n-are rost să stăm așa. Dar în principiu ne bucurăm că am reușit să facem cam tot ce ne-am propus
așa, ca și trasee de aici, de la pietrele de la cabană. Și acum că ne-am mutat un pic, asta e, nu e prima dată, ni s-a mai întâmplat. Problema a fost că a plouat cu gheață și aia te doare. Ne-a mai prins odată așa o ploaie cu gheață și mai mare când coboram de pe Moldoveanu și eram chiar în creastă. Și aia nu o să o uit ziua aia. Da, ideal era să iasă soarele ca să se usuce tot, dar nu s-a întâmplat. Și ne-am descurcat cum am putut. Dar asta e farmecul la munte, nu? Gata, coborâm spre Cârnic. Bună ziua! Am coborât, suntem în Hațeg, probabil se aude zgomotul de fundal. Ne-am întors în oraș și de aici o să luăm un autobuz până în Hunedoara și o să fim acasă. Am coborât bine dimineața, am făcut o oră jumătate până în Cârnic
Și de acolo am luat un taxi, l-am împărțit cu fata care era cu noi în camping. Deci cam asta a fost. Mulțumim că ați fost cu noi până la final și ne revedem în vlogul următor.